și aici e cu echipierul meu, George. Și astăzi voi face provocări nebune 3. Constantin Luiza mi-a zis o provocare să punem apă în 2 căni și sare și piper. Noi o să facem asta ca să dovedim YouTube-ului că suntem super tari. Mai întâi pun sare la mine. Asta. Hai, cana mea, bă. Lasă așa. Și sare la mine. Și bucata asta mare. Ca să fie... Dar nu mai are că e. 3, 2, 1. Bem tot. Ce faci, mă? Ce prost e! Da? Eu n-am băut nici măcar o gură, dar am pus gura să... El a băut tot. Și ca ultim moment, cei 20 de abonați care se va abona la canalul Max Infinity va primi acest pennyboard super bun și nu va fi stricat. Merge extrem de bine. Extrem de bine. Deci foarte bine. Nu se blochează în... E albastru, e foarte bun. Și încă o provocare care mi-a spus un prieten, să mă urc în pământ să stric că sunt Tarzan din România. Cu mușchi. Că sunt Tarzan cu mușchi. Tarzan? Cam repede. Tarzan cu mușchi de salam. 3, 2, 1. Tarzan cu mușchi de salam. Param, pam. Extrem. Dați like la acest video. Și nu dați dislike. Nu dați dislike. Deloc. Nu. Și să nu uitați că o să primiți pennyboard-ul ăsta, dar cei 20 de abonați. Doar unul din cei 20 de abonați va primi. Și încă o provocare mult mai ciudată. Trebuie să mănânc un sandwich dintr-o singură bucătură. Așteptați aici. Înghițitură. Gata, am revenit cu sandwich-ul și provocarea este ca să mănânc un sandwich dintr-o bucătură. Și eu voi face asta. Trebuie să și-l înghiți. Se spune la wc-ul. Să dați like. Like. Să nu uitați. Dar să nu dați dislike. Și să vă abonați la canal. Nu. Haide, ce să... Să nu dați like. Să dați like. Să dați like și să nu dați dislike. Măi, cei care dau dislike sunt niște fraieri, împuțiți. Cei care dau like sunt cei mai tari băieți. Și cele mai tari Și fete. fete. Care îi place față de mine, eu sunt disponibil, să știți. Și tu ești disponibil? Da? Cum să nu? Dar să nu fie din Timișoara, din Cluj-Napoca, din astea, că noi stăm la Techirghel. Da, mă? La Techirghel, cel mai tare oraș din lume. Dar de fapt eu am venit aici în vizită că eu sunt de fapt din Ploiești. Ploieștean. E puțin cam nesimțit. Să nu uitați de pennyboard. A, da, și de pennyboard ăsta puteți să-l luați voi, doar cei primii 20 de abonați, ultimul din cei 20 va primi acest pennyboard. Yes! Stop! Unul din ei, la revedere!